Domnișă secretară literară, am scris o nouă piesă. Richard al III-lea. Bine, dar pe aceasta a scris-o Shakespeare. Ba, sunteți nemaipomenită, nemaipomenită. Așa mi s-a întâmplat și când am scris Macbeth. Doriți să fiți trezit mâine dimineață? Da, frumoasa mea, doresc să fiu trezit mâine dimineață la ora 8, dar cu o sărutare. Perfect. Voi transmite dorința dumneavoastră portarului. Doctore, cu soțul meu se petrece ceva foarte ciudat. Scoate rotogoale de fum pe nas. Ce fel de rotogoale? Ovale, triunghiulare sau dreptunghiulare? Rotunde. Da, cunosc o mulțime de bărbați care scot rotogoale rotunde de fum pe nas. Da, dar soțul meu nu fumează. Alo? Alo, cu Silvia, vă rog. Tatăl ei la telefon, ce doriți? Aș vrea să-i spun ceva personal. Nu dau. Atunci să vă spun dumneavoastră. Azi la noi la spital a fost operat un pacient. Și după operație s-a observat că lipsește bisturiul și asa de nylon. N-ar fi exclus ca să fie rămas în abdomenul bolnavului. Silvia era de serviciu și poate știți dumneavoastră ce e de făcut. O clipă. Silvia! Da, tată? Vino la telefon. Da. Alo? Alo? Da? Iubito, l-am convins pe bătrânul să vi te dea la telefon. Ce zici? Atunci ne-am înțeles. La ora 7 la cofetărie. Da. Silvia! Da. Și încă ceva. Nu știi tu unde a rămas bisturiul și ața de nylon cu care am operat astăzi? Spuneți-mi, vă rog, dumneavoastră credeți în fantome? Păcat. Dacă vă incomodează pălăria mea, pot să o scot. Nu vă deranjați. Că față de ce am văzut aici, pălăria dumneavoastră e mult mai comică.